cei mai buni tineri din fotbal. Ăștia la 19-20 de ani joacă la echipe profesioniste și eu la 20 de ani mă joc FIFA și nici acolo nu fac bine. Da, salutări și bine v-am găsit la un nou videoclip cu reacție. După cum ați văzut în titlu, o să reacționăm la top 10 jucători tineri din fotbal, viitorul fotbalului. Da, dacă mai vreți videoclipuri cu reacție cât mai des, lăsați acolo un like. Dacă o să strângem la acest videoclip 3000 de like-uri, o să postăm foarte des videoclipuri cu reacție, și anume reacții la videoclipuri cu fotbal. Așa că vreau să văd cât de mult vă plac aceste videoclipuri. Nu uitați să vă abonați, deoarece mă motivează de asemenea să postez cât mai des. Și hai să trecem la videoclip, hai să vedem ce jucători avem aici. Cu siguranță vor fi incluși Florinel Coman și Denis Man. Și să nu uităm de Olimpiu Moruțan. Da, hai să vedem care sunt jucătorii. Top 10 Wonder Kids 2020. Cred că așa se zice. În fine, mă bate engleza asta. Hai să vedem care sunt jucătorii. Primul este Phil Foden, jucătorul celor de la Manchester City. Mijlocaș, dacă nu mă înșel. Hai să vedem ce face Foden aici. Marchează acolo destul de bine. Cei drept nu era execuție foarte grea. Din nou aici, din fața porții, marchează. Are un overall rating de 7.06. Vârsta 19, goluri și asisturi 9 în acest sezon. Cred că în total 9. Bănuiesc așa, adunate. Bă, nu e rău, nu e rău deloc. Ok, văd că e bun și pe dribbling acolo, trece destul de bine, e stângaci, are o viteză de reacție destul de bună. Văd că a jucat aici împotriva celor de la Inter, cred că sunt ăștia, nu-mi dau seama cine sunt mai exact. Ok, trece acolo bine, de doi jucători, rămâne singur, nu știu dacă a marcat. Destul de bun pe dribbling acest Foden, aici cred că a dat pasa. Recuperează mingea destul de bine. Cred că are agresivitate de asemenea foarte mare. Auzi-l cum se duce Foden. Bine. Bine, dă și cu dreptul acolo. În FIFA parcă are 3 stele weak foot. Dar văd că știe să dea și cu dreptul. Și își iubește clubul acolo și arată Manchester City acolo frumos. Eu pot să vă arăt offbeat. Eu vă arăt offbeat, eu joc la offbeat. Ok, locul 9, Vinicius Junior, jucătorul celor de la Real Madrid acolo. Are și un stil vestimentar foarte bun, n-am ce să zic. De unde? Că i-am văzut doar șapca. În fine, Vinicius acolo, ce gol reușește Vinicius în vincul porții. Un gol destul de bun, pe viteză știm cu toții că este bun. Dribbling de asemenea, scheme, știe și el. Vârsta 19, goluri și asisturi 4, destul de puține. În total, nu cred că a jucat foarte mult sezonul acesta. Sau, cel puțin oricum nu l-am urmărit. Mamă, lasă bine acolo, îi dă crajul ăla. Bun, bun, bun. Un fel de garinci, așa zici că e. Ia uite-l, se duce Vinicius. Bun, pase acolo. Și gol, nu știu cine marchează mai exact. Cum am spus, viteza este lucrul care îl avantajează foarte mult. Și preluarea bună, n-am ce să zic. Frumos acolo. Îl întoarce pe ăla pe toate părțile, l-a făcut clătită. Aici marchează un gol destul de ușor. Face și cu ochiul. Pentru admiratoare, cred. Ok, și ăsta face cu ochiul. Bă, dar toți faceți, mă, frate, cu ochiul. Îl avem aici pe Hudson-Odoi. Bă, ăsta nu știu la cine joacă, frate, parcă la Chelsea. Ia stai că sunt curios. Din câte știu, la Chelsea joacă. Și parcă e mijlocaș. Stai că îl căutăm acum. O secundă, o secundă. Da, cum am spus, joacă la Chelsea. Nu știu ce poziție e mai exact. Ai atacant, frate, e atacant. Credeam că e mijlocaș. Deci joacă la Chelsea, cum am spus. Hai să vedem ce face Hudson-Odoi. Chiar nu l-am urmărit. Nu știu cum joacă mai exact. Ei, șutează acolo la colțul scurt destul de bine, marchează Hudson-Odoi, un overall rating de 7.39, vârsta 19, goluri și asisturi 10, destul de multe goluri a dat Hudson-Odoi, o pasă cu călcuiul acolo destul de bună, trece bine aici, op, ohohoho, ohoho, le are, mă, Hudson-Odoi ăsta, n-am ce să zic, trece destul de bine, văd că e bun pe dribbling. Frumos, fentează acolo, șutează cu stângul, finalizare destul de bună la colțul scurt, trece aici în margine și să nu spui că mai trece încă o dată. Cere mingea acolo, șutează și marchează din prima, o execuție demnă de un atacant. Ok, trece acolo, se complică, dar cumva reușește să mențină controlul mingii. Centrare? Nu știu dacă a fost centrarea bună mai exact. Însă o să-l vedem pe următorul jucător, care este Ansu Fati, jucătorul celor de la Barcelona.
17 ani parcă are Ansu Fati, șutează acolo din prima, dacă nu mă înșel a marcat la debut, parcă la debut a marcat, un overall rating de 7.75, vârsta 17, cum am spus, 6 goluri și asisturi, adică gen nu știu câte goluri și asisturi are, în total 6. Șutează bine acolo, un șut chiar bun are Ansu Fati, pe dribbling de asemenea este rapid. A dat gol cu capul? Ba, a dat gol și cu capul. Ce mai vrei, frate, ce mai vrei? Pe centrări, e ok. Îmi place care viteza asta de reacție, foarte mare. Cu siguranță un viitor fotbalist mare. Ok, următorul jucător este Tonali, jucătorul celor de la Marseille, cred. Cred că da. Un shoot, mamă. Bombă. Bombă nucleară a fost shoot-ul ăsta. Un overall rating de 7.81, vârsta 19, 5 goluri și asisturi în total. Este mijlocaș, dacă nu mă înșel, Tonali. Văd că are niște pase foarte bune și ce gol de aici. Cred că cel mai bun gol din videoclipul. Na, nu dai cu el. Nu dai cu el. E top băiatul. E tot băiatul pe efect. Pe efect imprimat mingii. Ia uite-l și pe dribbling. Bun Tonali, îmi place cum joacă. Uite ce frumos a trecut aici Tonali. Se descurcă senzațional la mijlocul terenului. Mamă, ce bine pasează, frate. Îmi place rău cum pasează. Fact, hai să vedem factul. Germania n-a pierdut niciodată un meci în care Miroslav Klose a marcat. Germania a câștigat 41 de meciuri și a făcut 8 egaluri când Klose a marcat. Și care e faza cu asta? Că n-am înțeles. În fine, chiar n-am înțeles faza cu asta. După îl avem pe Rodrigo, jucătorul celor de la Real Madrid, cu lovitura asta senzațională. Parcă golul ăsta a fost într-un amical împotriva celor de la Bayern. Acolo între 5 jucători și a trecut. Goluri și asisturi în total 9 pentru Real Madrid sezonul acesta. Boom! Boom și pasă! Boom! Boom! Zeu Rodrigo. Foarte bine joacă acest Rodrigo. Și da acolo mingea pe lângă portar. Șut din prima, marchează, bară, gol. Foarte bun șutul. Cu capul, dă bine și cu capul. Nu dai mă cu Rodrigo, nu dai. Ok, care e următorul jucător? Martinelli, nu? Da, Martinelli de la Arsenal pe locul 4 aici. A prins un loc destul de bun. Un șut al lui Martinelli direct în vincul porții. La Păianjen, n-o scoteai pe aia nici cu 5 portari în poartă. Overall rating de 7.92, vârsta 18, goluri și asisturi 14 pentru Arsenal. Chiar dacă Arsenal este destul de prost clasată în acest campionat, Martinelli face senzație acolo. Ia uite-l. Bam, se întoarce. Bam, îl întoarce pe ăla. Pasează către Aubameyang. Cred că Aubameyang era ăla. Bă, e bun pe dribbling Martinelli, n-am ce să zic. O pasă acolo, o centrare mai exact. E bun. Dă și cu capul acolo Martinelli. Marchează foarte bine. Din nou, un gol aici din fața porții. Un gol destul de ușor. Celebrarea lui Mbappé. Mi-a plăcut ce am văzut la Martinelli. Final 3. Hai să vedem cine sunt cei 3 jucători. Greenwood de la Manchester United este pe locul 3 aici. Greenwood șutează pe jos acolo la colțul scurt, imposibil de parat pentru portar. Din nou în margine, marchează un gol asemănător, 7.97 este overall ratingul, vârsta 18, 16 goluri și asisturi în total. O sumă incredibilă pentru Greenwood. Ok, de la distanță, din afara careului, din nou la colțul scurt. Dă multe goluri la colțul scurt. Eu cum reușește să marcheze mereu la colțul scurt. Teoretic ar fi mai ușor pentru portar să scoată, dar Greenwood cumva le plasează foarte bine. Șutează când portarul nu se așteaptă. Din nou la colțul scurt. Portarul aici s-a dus pe colțul lung, dar Greenwood l-a simțit și din nou a șutat pe colțul scurt. Ia să vedem aici. Șutează Greenwood acolo, din afara careului. Foarte bun pe șut Greenwood. Multe goluri din afara careului. Ăsta a fost pe centru și n-a avut cum să scoată portarul. Ce mai vrei? E top pe șut băiatul ăsta. Bară gol acolo. E top rău. Locul 2 îl avem pe Haaland, jucătorul actual a celor de la Dortmund. Hai să vedem. Foarte bine marchează Haaland. Haaland, după părerea mea, este unul dintre cei mai buni jucători ai lumii în momentul actual. Chiar dacă nu a demonstrat deocamdată nimic, deși a cam demonstrat că a dat cam multe goluri, la părerea mea e unul dintre cei mai buni fotbaliști în momentul actual. Notă de 8
09, 44 de goluri și asisturi combinate, ești nebun? Mamă, e zeu, e zeu băiatul ăsta. E prea bun Haaland. Un șut acolo, e bun pe șut, e bun pe viteză. Uite, aici dă și cu capul. Viitor balon de aur, după părerea mea, acest Haaland. Se duce foarte bine, are o viteză extraordinară pentru înălțimea lui. Are o viteză, deci n-am cuvinte cum să o explic. Pe dribling nu mi se pare foarte bun, deși driblează în momente cheie. Uitați-vă cum a plecat acolo, cum a simțit poarta. Deci poziționare 99 pentru el. Se poziționează impecabil acest Haaland. Mai e și rapper, în caz că nu știți, are o melodie destul de șmecheră pe YouTube. Puteți să o căutați. Da, și hai să vedem cine e pe locul 1. Sancho, Jadon Sancho. Alt jucător de la Borussia Dortmund. Dortmund, după cum știți, produce foarte multe talente. Un overall de 8.16, vârsta 19, 31 de goluri și asisturi combinate. Îl distruge acolo pe la efectiv. I-a încheiat cariera cu Croația. N-am ce să zic. Trece foarte bine. Ok, aici în margine. E fantastic pe viteză Sancho. Modul în care pleacă de pe loc foarte rapid. Modul în care driblează, n-am ce să zic. Pot să-l compar cu Messi, cu Neymar, ceva de genul, după părerea mea. E foarte rapid Sancho. Sau Sterling, de asemenea. Driblează în stilul Sterling, șutează acolo la colțul scurt. Ia uite-l, bam! Aici marchează un gol destul de simplu. În margine din nou, pasează foarte bine și dă asistul aici. Și cam aici se termină videoclipul. Un videoclip foarte șmecher, foarte bine creat. O să fie mai lung acest videoclip, deoarece v-am întrebat dacă vreți videoclipuri mai lungi și ați vrut. Nu uitați să vă abonați, deoarece mă ajută foarte mult. Nu uitați de like acolo, 3000 de like-uri, și o să postăm foarte des reacții cu fotbal. Nu uitați să lăsați în comentarii care este jucătorul vostru preferat dintre acești 10 jucători. Eu am fost Gianni, v-am pupat.